Salutare tuturor! Hai să vorbim acum despre... Astăzi mi-am propus să vorbim despre depășirea vitezei legale în localitate. Cu toții suntem tentați să depășim această viteză, cu toate că amenziile pentru depășirea limitei de viteză sunt destul de mari. Toată lumea, pe toate site-urile posibile, sunt articole despre amenzi. Toate astea, cu toții o depășim. Oare cine determină să facem acest lucru? Pentru că se știe foarte bine că sunt consecințe foarte grave în caz de accident la viteze mari. Dacă căutăm pe Google, pe Bing, pe ce am căutat, accidente de viteză, vom vedea că sunt foarte frecvente aceste accidente. Cu toate astea, cu toți o depășim. Recent la Snagov s-a instalat un limitator inteligent de viteză. Și după cum vedem, la scurt timp după ce acesta a fost instalat, a avut loc primul accident. Ia să vedem accidentul. După cum se vede, pare că șoferul s-a speriat înainte de a atinge limitatorul. A încercat să frâneze brusc. Și... a ieșit ce a ieșit. Asta ne spune multe despre starea mașinilor de pe la noi. Pentru că o mașină bună n-ar fi trebuit să se comporte astfel în caz de frânare. Și ce e mai ciudat este acest titlu de articol. Dar ce viteză este asigurată moarte în caz de accident? Parcă e un articol scris pe toți în ucigași. Cu toate că în conținutul lui nu prea este despre asta. În ce condiții voi ați renunța să depășiți viteza legală? Gândiți-vă acest lucru, scrieți în comentarii, abonați-vă la canal și ne vedem data viitoare.